Păianjenul. Era odată o femeie, tot satul o cunoștea. Știți și voi vorba aceea, lucra tot ce se putea, harnică și muncitoare, cât era ziua de lungă, iar seara la adunare se închina și ea prin rugă. Era tare curajoasă pentru muncă, dar se pare că era puțin fricoasă de o insectă nu prea mare. De păianjen ea se teme și de pânza ce-o țesea. Pentru a nu avea probleme, toată ziua curăța. Doar că, într-o zi anume, satul a fost atacat de niște dușmani mai vechi ai unui fost împărat. Au fugit atunci sătenii să se ascundă oarecum prin păduri, printre buștenii care le erau în drum. În marea-i grabă, femeia s-a ascuns și ea cumva, fără a ști în clipa aceea surpriza ce o aștepta. Găsi o ascunzătoare puțin neobișnuită. Acolo, încrezătoare, femeia stătea pitită. Se ruga ea deci, spunând, scapă-mă, o Tată Sfinte, fără să-i treacă prin gând atunci prea multe cuvinte. A fost poate pentru ea cel mai greu și dur examen, că în locul unde stătea a venit și un păianjen. Prin frunzișurile dese unde s-a ascuns femeia, pânză a început a țese păianjenul în clipa aceea. Tremură de frica lui, șoptind, începu să zică, Doamne, du păianjenul mai departe, că mi-e frică. Din spatele crencilor, în acea ascunzătoare, vocile dușmanilor se auzeau tot mai tare. Se apropiau de ea și vorbeau fără secrete, cum să poată ei lua ostateci fără regrete. Femeia nu înțelegea cum să o lase Dumnezeu în acea clipă pe ea, în momentul cel mai greu. Doar era o credincioasă, se ruga mereu și în câmp la muncă și acasă se ruga lui Dumnezeu. Îl lăuda prin cântare, spunea altora ce bun este Dumnezeu și mare, răspunde la rugăciuni. Acum ea e urmărită de dușmani, dar cum să scape? Aici nu e prea ferită și primești ai aproape. În gând, parcă revoltată, că Dumnezeu nu răspunde, femeia stupefiată, neavând unde se ascunde, a rămas în așteptare, dar zicea în gândul ei, Doamne, eu îți cer scăpare, Tu-mi trimiți păianjenei. Dușmanii ajunși aproape de locul unde era pitită în tufiș femeia, unul din ei remarca, uite, prin acest frunziș nimeni nu putea să treacă, e plin de păianjeniși. Cei doi s-au întors și pleacă. A înțeles atunci femeia că Dumnezeu folosește tot ce vrea și în clipa aceea din inimă îi mulțumește. Nu e nevoie de ziduri mari și multe fortărețe, poți fi păzit și în păduri prin cele mai mici ființe. Nu înseamnă că dacă tu te temi de o ființă mică, Dumnezeu va spune, nu te păzesc, fie-ți frică. Uneori, prin lucru care cel mai mult te înspăimântă, vine o binecuvântare și primești o pace sfântă. Lecții înveți la tot pasul, dacă vrei și ești deschis. Dumnezeu răspunde în ceasul potrivit, precum e scris. Puneți deci toată speranța în acel ce este viu și încredințează-i viața până nu e prea târziu. Amin.